trăiască-nă, Doamna care stă la stână. Să trăiască aceștia, să trăiască și pălădașii și e foarte bogat. Mulțumesc frumos! Eu am cerut Freddie Mercury, dați bulangie amândoi, bună seara, sunt Nicu Bendea și am venit pentru voi în această seară! Eu-l făcut pe noi pe ardeleni, uitați ce privire, primire, mă descalț, stai aici. S-a văzut de la intrare că s-ardelean, i-au pus conopei, faină, futelniță, aplauze pentru organizator. Extraordinar, bă, așa-i în Ardeal. Nu ziceți de ardeleni, că dacă nu e rea... Dar gândiți-vă, cum ar fi fost să fie Adam în rai să fie ardelean? Noi nu eram în seara asta în sală. Gândiți-vă! Venea după o zi dubghit, Adam în rai umblase, jucase filcăi cu babuinii, luase rătăți banii, venea dubghit, băuse niște pălincă de papaia, venea acasă și Eva când îl vede, bănuia ea că o încerca să fută muha. Ce să fuți în rai? Că era o singură femeie și pe aia s-o cheme Eva. Eva care freca sementa tătă ziua. Și îl vede pe Adam așa de la 100, zice, Adame, zice, mânci un măr. La care Adam, dacă era ardelean, zicea, Eva, că nu pe toate nevestele le cheamă Maria. Eva, și ai că n-ai gătit nimic. Problema noastră e cu no. No. Vorbești cu cineva din sud la telefon, ăla într-o frază ți-o spune, moșu, face mai bucată și mai... Ardeleanul, no. Nu știi de bine, e de rău. Dar pentru ardeleni s-a inventat medicamentul ăla. No spa. Pentru ardeleni ar trebui să se inventeze senzorii de parcare. Aia cu tiui, tu zici că ești la Vicola Florești. Piu, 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 ai dat în mașină. Să fie cu no. No, no. Când parchezi cu spatele. No, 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 no. No, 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 dă-te în pizda, mă, tijos, să vezi că ai dat în celălalt. Așa să fie. Ardeleni oameni, cum se cade pe cuvântul meu, când mă duc la Julius Mall sau Giulo Mall, cum zice multă lume de aici, Bosonego, 500, mă duc cu căruciorul pe scările alea rulante, ardelenii, să uită ce am, pulpe de rață, mâncă bine, un bax de bere, ca muncitor, eu nu beau bere, beau țui, ca muncitor, un bax de... E și droștier. Și un bax de hârtie igienică, ți-am zis că face glume de căcat. Ardelenii sau... Cum să... Șlagărul ardelenilor. Mă dor ochii, mă dor. La toate nunțile din Ardeal, dă soliștii de cover-uri îl cântă. Mă dor ochii, mă... Zici că el l-a compus, dar șlagărul ăsta e ca la Alina Plugaru. N-are autor, o mers din gură în gură. Mă dor ochii, mă dor. Dar e bun că de când e șlagărul, consultațiile la oftalmologie au crescut cu 20%. Te întreabă oftalmologul, te dor ochii, mă dor, cum rău? Mulțumesc organizatorilor că ne-au organizat o seară foarte bună, să ai în centrul Clujului un spectacol, e un lucru extraordinar. Smiley, omul, Smiley, cântă la zilele Floreștiului, cântă în avicolă între cocoșii, plătit în pulpe superioare dezosate. Și noi ajungem să cântăm aici. Nu, că nu mai poți, de când e Antoldu, nu mai ai spectacole. Bă, când e Antoldu, părinții își închiriază casa, pleacă la țară, copiii închiriază casa părinților, închiriază pe bunici care sunt cripte la Hajunga, la cimitir. Du-te-n pula mea, vină ea, ce tare a stat în criptă, ia! Tot e ocupat de Antold, parcul central, parcările și Bogle, au zis până la unde. De ce faceți în primăria Antold, dar să nu vă pișați în chiuvete, eu mă duc la Mărgău. Nu contează. Tot în Cluj-Napoca, tot se vinde. Acolo, în interiorul Antoldului, poți să vinzi mici băuturi pioneze, că dacă n-ai cuie, spune și pioneze. La Antold. Orice artist se poate produce și reproduce. Cum pula mea, mă, la Antold să cânte ansamblu Mărțișorul. Celebrele țâcurituri. Bădiță, cred că te las. De nu tragi ceva pe nasuri, ha? Că de-mi dau ceva în venă, că-i mușca ca o hienă, ui, ha!
Arde pata, are o pulă. E acolo Van Buren, pregătește material. Nu arde nimic. Cum să fie Armin Van Buren a treia oară la Antol și să-și nu dea seama nici el, nici fan? A treia oară, mă! Deja Armin Van Buren știe Clujul mai bine ca taximetriști. O să le... Arminie, vreau să ajung pe Eugen Ionescu. Fain, faci stânga din zonilor. Mergi la Ninel Neșter? Așa-i! Cel mai tare, Armin Van Buren. I-au zis ardelenii că e diagnost. Arminuțul, Luvanu, de-a lui Bură în Ghindeș. Armin! Ori propus să fie ambasadorul Clujului, omul de onoare, cetățean și șogor cu piersic. Și-au zis, maestru, până aici. Orașul festivalului, din parcă n-ar fi plin de studenți din Sălaș. Dă o pula. Păi vin și turiști. Pentru festivalul vin și turiști. Calea Turzii, cel mai mare teren de golf în aer liber. Numai găuri. Ați văzut la intrare în Cluj, pe Calea Turzii, sus pe Feleac, inscripție în latină. Și fetele de pe Calea Turzii tot în latină. Sugorum bulorum pentru 50 de euro. Așa în Cluj. Și primarul Emil Boc a zis, am găsit soluția pentru a descongestiona traficul în Cluj-Napoca. Cum? Pe cuvântul e obsesia parcărilor, măi, când vezi un loc liber, nu semnalizezi, treci tribenzi și te pui acolo. Am parcat, mami! Și mami zice, noi mergem în Beclean! Domnul Boc, cum ați rezolvat parcările? Să nu mai vină studenții cu mașinile de acasă să circule cu ratucul, că Stuttgartul dă reducere. Aplauze! Care student din Sălaj își lasă Audiu din 82, matriculat în Bulgaria, acasă, în sat Petrindu, comuna cu Zăblac? Domnul Boc, îi înapoiat, în urmă, nu înapoi. Domnul, pe vremea dumneavoastră fugeai cu un borcan de zacuscă, un palier de cămin. În căminul 16. Amu, dacă n-ai motoruț, unde să o scoți? Cu 25? Săgeata albastră a mănășturenilor. Cum? Tipele tot mai sofisticate încă din anul întâi, cu buze de alea mari, rațele de la lacul din Iulius Moș, ori băga capul în apă. Nu le depășim pe asta. Ați văzut cum stă Eminescu și cu Blaga, stau cu cărțile aici, să nu li se scoală. Avrameancu revoluționar pervers, dați-le la... Așa e! Și studenții ce fac în timpul ăsta? Studenții își cresc barbă. Mă, să-mi bag pula, zici că e animal de casă barba asta. E călduț, nu zice nimic și e lângă tine. Mama, vine săraca mica, vine și când vede un bărbos pe stradă, zice, sărutăm dreapta, părinte, zic, n-ai vrea să... Zice, om cu viață sfântă, să rogă mult, are pantalonii rupți în genunchi. Dar să nu uităm, studenții de unde provin, din elevi la care eu li-s profesor, nu aplaudați. Mai sunt și oameni păcat social în sală. Așa rimă, pe cuvântul meu. Am un scoperți cu Antonia. Se adună câte trei la un caiet și își dau laba. Primul ridică mâna. Spune, Ștefan! Vreau să mă duc la bani. Dă-te în pis, da, mă! Nu mai citește nimeni în clasele 8-12 ăsta. Că tata bandit! Dio, tata! Nu mai citește nimeni Ion Creangă, că e arhaic, folosește arhaisme. Ce e aia joartă? Selfie-stick, bebe pula, selfie-stick! Nu mai poți să dai teme în vacanță că ești considerat caz penal. Tu ce ai făcut? Am violat. Închisoare la domiciliu. Tu ce? Am prejudiciat statul. Închisoare la domiciliu. Tu? Am dat teme matrice pe vacanță. 3 ani cu executare fultetea. Că ești elev, că ești student, vine problema aia, angajări. Unde să te angajezi? În Cluj-Napoca. Numai păcănenele fac angajări. Numai și scrie mare la ușă. Cerințe la angajare, sinceritate și simțul umorului. La păcănene, bă. Sinceritate. Intră clientul. O să pierzi tot ce ai. O să fii falimentar, o să te îndatorezi la bă. Și simțul umorului. Trebuie să pierzi totul. Și merge undeva să ta curvă pe Italia. Tata bandit! Unde să te angajezi? Super, super calificat. La MEC. Nu refuză niciodată acolo. Mergi la MEC, te angajezi, nici nu trebuie CV. Trebuie să puți
Ești elev, că ești student la MEC, dar mă gândesc așa, dacă ești super calificat, de ce să nu folosești chestia asta? De exemplu, ai terminat dreptul. Când îi dai tava, spui de astea noțiuni juridice. Ți-ai luat filet-o-fiș? Îi putem bate, dă-i în judecată, nu conține pește. Cartofi la porție mare? Sună-mă. Absolvent de teologie. În Sfântul poți mânci carne. Amin? KFC-ul să fie iadul tău. Amin? La psihologie. Nu spune ce vrei, sunt în capul tău. Ghept de pui. Îți plac țițele, Freuter, fiind ai noastră. Aripioare, vrei să fii liber? Ciocănele, ești de-al lui Pomohaș. Așa e. Te duci la un interviu de angajare, ăștia urmăresc ce se întâmplă pe Facebook-ul tău, mă. Zice, te-am angajat, ești o persoană ok, dar săptămâna asta ai fost de 3 ori zurliu și de 5 ori bolnăvior, mersi. Facebook-ul, ați observat Facebook-ul ăsta? Bă, nu mai poți să mânci ce ai în farfurie dacă nu faci o poză. Ce friptură de timpul la mea, fă-mi poză, mă pui pe Instagram, pe Facebook și după aia mai vorbim. Dar mă pozez lângă brocoli, nu lângă cartofii aia, că te rănești. Dacă și la KFC a fost oferta aia, ai 1200 de like-uri la poză, primești un meniu. V-am ajuns să mâncăm like-uri, să căcăm share-ul. Președintele Claus Iohannis mănâncă de la KFC. De-aia vorbește așa de rar. Că de la cap și până la cur, el e tot ars. E picant. Zice că vorbește rar. Păi vorbește rar. Între două cuvinte zise de Iohannis, în vasul lui se întâmplă 3 violuri. Așa e. Facebook-ul ăsta e ca nevasta pe cuvânt. Tot vrea să știe Facebook-ul ăsta. E ca nevasta dimineața. Bună dimineața! Cum ți-a fost noaptea? E pula, dar nu știu. Se anunță ploaie în Cluj, ia-ți umbrela. De ce nu zice? Se anunță ceva de futut, ia-ți prezervativ. Se face seara, Facebook-ul spune: cum a fost ziua ta? Nu mai are rost, uite-te la fața mea. Ca femeia, bă, dacă... Este o femeie în sală sau un bărbat. Nu așa se întâmplă. Încerci să ieși cu femeia în oraș. Dacă îi, din inițiativa ta, îi de căcat. Îi zici, mami dragă, iubi, mumii, puiul dacă stai în Florești. Vreau să ieșim în seara asta și unde ieșim? Știi că trebuie... Acum am zis. Tu zici că o săptămână, n-ai? Acum am zis. Da, dar să... Unde ieșim? Are Bender stand. Bender mai face stand-up. Cât e biletul? 30 de... Dar nu, ne-au dat invitații, clar, nu umple sala, e de căcat. Dar nu pot, că trebuie să-mi fac părul. Începe nevasta iubita să-și facă părul. Și zice că nu-mi iese. Și în timpul ăsta ți-ți iese. Că părul ți iese. Și dacă ești cotimani, să-ți iese părul. Nu-mi iese. Deci o știi pe Delia? Mă sună copii, zice, mai stați la bulangiul ăla sau... N-aveți buton de sări. Nu sunteți singure, sunteți cu domnul care își bagă mâna în bar. Frumos animal, ce tecăl sunteți. Băi, zice, e subărbie, ce ai, bavețică sau câini? Eu pentru cei care au probleme, care vor să-și lase barba mare, aș face un sanatoriu și le-aș da numai lașcă în lapte, nu? Aia de toxicare. Băi, da, zice, nu-mi iese părul ca la... O știi pe Delia? Nu știu pe Delia. Dar știi că am fost la botez la Adam. Cine mai știe că noi am fost bezul? Am fost la... Și Delia stătea a patra masă. Freza ca lui Delia vreau să-mi fac. O știi pe Delia? O știu, mami. Porcule! Dar zice, nu vreau să-mi fac. O săptămână viitoare mă duc și-mi iau numai din vârfuri. O femeie, atenție. O femeie niciodată nu se tunde și ea din vârfuri. 3 milioane băga mea și pula ea. 3 milioane. Da, dacă ea vrea, zice, să ieșim un pic, să luăm un pic de aer. Dar, mami, dar nu ești ala, nu contează. Numai să luăm un pic de aer pe lângă lacul din Gheorghe. Și ieși și... Mol, uite, în câmpul ăla mea. Ea zice, numai un pic intră. Zice, numai un pic,
zice, nu mă uit, nu stăm și nu iau nimic. Și am zis, ai avut orgasm cu mine? Sale. Când vede o femeie sale, ca taurul roșu, sale. Mami îs ale sale, nu ale tale. Și când ești, vezi că e vorba de șale, de doar șalele să duc. Vezi, zice, numai o poșetă vreau, o poșetă mică. Dar să intre mult în ea, ca pizda, o poșetă mică. Dar să intre mult. Deodată te termină ca bărbat, eu am și o vârstă, pe cuvânt, am palpitații la inimă, am fost la... la inimă de aia râs. Am fost să fac niște analize și-o ieșit ficatul glas, bila lene și așa am zis că poate înghit un instructor de zoom. Nu știu cum îl piși, dar să fac un pic de ori. Că aveți și colon iritabil, nu mă mir, la cât căcat trece și eu m-aș irita. Zice, aveți și să mergeți la un cardiolog. Să mergeți la un cardiolog? Bă, m-am pus la un cardiolog bun, ăștia care îți capopte. Trebuie să spui. Mă scuzați, Părinte Cristian, nu știu unde este. Cardiologul te direct, fumați. Eu dau mâna cu el, servus. Fumați. Probleme cu băutura? Zic, mai am. Ce vedeți? Zic, nu, din când în când să termin. Zice, nu-i problemă că mai beți tărie, dar consumați responsabil. Așa face și Ticu, consumă responsabil. O glajă de pălincă până începe la televizor meciul naționale. Apoi după ce începe, vorbește pe televizor cu fotbaliști. Torge! Dă pe stânga! Dă că-i fugi acolo! Torge, dă-o! Cu capul! Vezi că torge! La pauză eu zis un jucător la Ticu, zice, Stiric, ești mă pulă. Sportul cere sacrificii. Uitați-vă la Halep și-o tăiat un derap din țâțe, mă, că nu era... Care fotbalist și-ar tăia din pulă să dea gol? Poate Bănel Nicoliță, că lui rămâne. N-am de băut, dar să presupunem că aș avea, așa că mai aplaudați. Imediat e ea cardiolog. Dar ce? Dar ce aveți și burtă, zic, din greșeală. Burta mi-am lăsat-o să evit întrebările. Pe cuvânt, toată lumea te întreabă când ești holchei și te cherdeu, când te însori, măi, nu faci și tu coptii. Și atunci, tata deștept, mi-a lăsat burtă. Fiecare întrebare începea cu, ai burtă? Ia uita ce burtă ai! Ca să evit întrebările, acum nu pot evita burta. Dar zice, doctorul zice, săriți peste cină. Că de-aia e cina cea de taină. 12 bărbați mâncau o porție undeva. Zicea Petru către învățător, învățătorule, mai iau un dumicat. Zice, nu pot, mi-a interzis trainerul personal, Pilaf. Pilaf din Pont. Dar zice, nu-i nimic, că mâine faci mișcare. De la Ana la Caiafa. Astea ascultă, dar zice cardiologul, n-ați vrea să vedeți un nutriționist să mă facă vegan? Acum, serios, omul e omul cavernelor, omul vâna dinozaurii, zicea la nevastă, hai să-ți mai dau omul, să te fut și să vedem, nu știu. Ieri am omorât dinozaurul, poate ați face egal. Să aducă acasă, în cavernă, carne. Nu zicea omul cavernelor, mă duc să iau un braț de ștevie. Și poate o să găsești și un pumn de goji. Apropo, mai avem nuci pecane? Că vreau să le blenduim diseară cu lapte de migdale. Yummy! Niciodată nu era așa ceva. La care zice cardiologul, nu, zice, dacă nu renunțați la astea, vă propun să luați un beta-blocant. Și eu i-am zis, un bota-blocant? Adică îmi blochez bota. Și așa, noi avem probleme cu fututul. Zice că fututul e ca mersul pe bicicletă, dar nimeni nu spune de câte ori îți prins coaile în lanț. Bota-blocant, nu, dar...
Da, și m-am gândit, bă, dar e o problemă, pe cuvântul meu, că zice, e un articol, de ce țipă femeia în timpul sexului? Zic, nu știu, la mine țipă după. A zis că te controlezi! Păi mă controlezi! Da, și acum trebuie să schimb așternuturile. Cum te controlezi? Să nu-ți fut o palmă. Ce că preludiul ideal durează 12 minute. Nu zic nimic despre asta, dar cum e să sune omul 12 minute la sonerie? Hai, intră, bag-o. După 12 minute de sunat să intre, să stea un minut, să facă mizerie, să plece fără să salute. Nu-i frumos. Da, am găsit pe internet soluția la bota blocant, pastila maraton. Nu, serios, orice tulburare de erecție vindecă, e pe bază de chestii naturale. O iei acum și peste 2 ore, ca surd un tobă, dar îți garantează cineva că în 2 ore mai ai ce fute? E o pastilă foarte bună cu vitamina C, magneziu, alungă oboseală. Nu, dacă nu ai ce fute, te-a pus să faci curățenie. Deschizi congelatorul, speli fereștile, tragi mobilele, bați covoarele cu pula, că ține de... Așa e că... După aia mergi la salon de masaj erotic. Apropo de angajări, la saloanele de masaj erotic tot timpul se caută mână de lucru. Am văzut o ofertă la salon de masaj tradițional românesc, deci că e palanieț. Acum mi-e închipui că tu te întinzi acolo și tipa îmbrăcată în ie cu mustață secuiască, dă pe tine cu o untură de mangaliță și un chirtoș cu o lacte freacă. Eu Iisus badea întinsul, la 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 la. Și eu Irma se spădânsul, la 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 la. Și el atâta masatul, la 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 la. Bănița s-o terminatul, la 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 la. Și eu acum v-am pupatul, la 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 la. Sunteți un public minunatul, la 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 la. Alături de colegii din această seară, Nathan Dicu, Unguru Bulan, Fisc, cu I de la Iancu și S de la Spotlight. Mulțumim tare mult! Hai să aplaudăm ca la opera maghiară. Rugăm pe domnul Ciprian și pe domnul Nathan Dicu să se prezinte la poză. Urmează magie, să nu dispăreți. Când îți face fotograf așa ca la masaj, dă-te închis la mai de acasă. Mulțumim frumos!